Bună ziua! Bună ziua! Căutăm și noi niște sărbătoriți. Opa, poftiți! Nu-i nimic. Bună ziua! Poftiți! Suntem echipa surpriză la domiciliul Vulcan Hunedoara și cineva drag ne-a trimis la dumneavoastră. Bănuiți cine? Am mai fost la mine. Ați fost o dată la ușă, nu? Nu. Parcă seamă cu fata aia care E o... prima dată. Te-a întrebat ceva, domnișoara. Uite, din partea cui vine surpriza. Eu așa de gândesc la filmă. Mă pune-te pe scaun să nu... Da, stați jos. Haide, poftiți! Vă mânez balurile. Păi uite tu fiți acolo. Dar nu-ți dă ție floare, că e pentru bunii mare. No. Nu vreau să plâng, nu ce tu. Păi da, lasă să plângă, să se descarce. Doamna Maria. Maria Pălăria. Eu? Și domnul Marian. Nu știu, sunt dumneavoastră. Avem o melodie și apoi o să vă citesc un mesaj.
Anticipat de binecuvântare și sărbătorie. La mulți ani, Marie. Mulțumesc frumos, mamă, să vă dea Dumnezeu să La mulți ani, la mulți ani. Mamă dragă, mamă scumpă și frumoasă, îți doresc ca această surpriză să te găsească sănătoasă, fericită și să o primești cu drag. Surpriza aceasta mi-a fost trimisă de îngerii noștri care au plecat de lângă noi, care în continuare au grijă de noi. La rândul meu, am trimis această surpriză la acești oameni cu suflet mare pentru tine, scumpă mamă. Această surpriză adusă de ei fac oamenii să se bucure și le aduc emoții și momente de bucurie. Și pentru că timpul zboară repede și se apropie ziua dumitale mică dragă, noi, familia ta, îți dorim din suflet sănătate, în primul rând, și tot binele din lume, să fii fericită și mândră pentru tot ce ai făcut pentru noi. Și această ocazie, că ne întâlnim cu toții de Sfântă Marie, vă doresc sănătate la toți din familie, ce poartă numele Sfânt. Din toată inima vă doresc să vă ajute și să vă ajungă această surpriză la suflet și să vă amintiți cu drag de această zi minunată. Vă iubesc enorm de mult și sunteți totul pentru mine. Cu drag, Florica. mulțumesc. Să se vină. La mulți ani și din partea noastră. Noi am înțeles că ziua dumneavoastră este pe 3 septembrie. Și fiind mâine Sfântă Marie, Doamna s-a gândit să ne aducă în avans, să facem această surpriză. Ați venit și Să fiți sănătoasă și să aveți mereu familia aproape. să dea Dumnezeu sănătate la toți copiii din lume și la ai mei să le dea Dumnezeu. Doamne.